că sinceritatea doare. Nu, ea nu rezistă, ea mor imediat. Îi bagă la ciorbă pe aia. 1000 de euro ca să spuneți că avem 15 kg. Păi premii mai mic decât șpaga. Am uitat să Chiar pun ce e premiu? Am... Ce? 2 lansete, 2 mulinete, A, nu mă interesează, altceva. Cupe. alea e simbolice. Păi de unde? Bani... Asta Eu mă bazam pe chestie că dați ceva scaune, că scaunele lipsesc. Restul undițe și rot. Avea un pat, te dormi. Unii mă. Păi da, mă, Da, da, sunt 2 lansete de calitate. Bă, dar i-am dat o plută la cineva, nu mai știu ce i-am dat. Aplicat? La noi nu. Nu, am dat aplicat băieții. Mamă, ce... Vorba aia când dai, n-ai. 180.000. Are ceva cuscre? Da, de ce? Cântărim? Da. Păi da? Ia mă. Ia de ce știi? Foxul. Dețineți. Cântarul? Nu, da, aia am. Dar am dat ăsta de la unii să pună pe... Am scos-o din trusă și i-am dat. Și noi am dat de la un compresor și am zis că nu mai vine, dar a venit sărac. Să iei și bibanul ăsta, Ghibici. Auzi, cântărim mă și șalaul ăla? Ăla mort? Numai dacă e filetă. Poate vii unul așa, faceți. Da, păi noi punem baterii mici, că uite așa. Îi faceți un masaj? Ca să fie mai... Avem, că de-aia ne-am luat măsuri cu noi. Dați acolo. Nu, e și aia de pe Hai să ne spuneți pe ce loc suntem. Păi nu știu câți... Păi dacă au fost 50, 10, nu s-a cât. Nu, standul. Care departe? Pe ce loc sunteți? Concursul firar al dracu să fie. Păi aseară eram pe podium. Da, dar noaptea am dormit. S-a rupt și el. 2 kg. Aha. 8. un kg jumate. 1,500. 40. Bă, nu i-am. acolo. Și am 0, punem și tara. Oh my Ai god. luat tara, da? E signifiant. Ia, bagă. Haideți, șef, a scris acolo? Ăla mic. Cât? 14 kg 300. Mulțumim, din suflet. 1 kg 540. 1,54. Acolo oprește. Dacă nu, A scăzut ăla satul? Nu. Da, l-am scăzut. Da, a scăzut ala, da. zici cum crezi, cum Ce? pune acolo. Nu mai iese, nu mai poate să schimbe balanța. Ce loc? Penultimul. Nu există. Pe 5, a? Așa am zis și eu, 4-5. Păi și dacă mai vă luptați un pic, luați locul 3 și locul 3 să Dacă luați. ne trezeam de dimineață, Nu, s-ar nu, e putea de să foarte fi luat. diferență, 11 kg, Da? 12 kg. Ah. Nu, e mare diferența, da. Oricum, locul 5